Bună seara încă o dată! Ne-am adunat astăzi aici împreună și vă mulțumesc că sunteți prezenți alături de mine ca să vorbim de un subiect care mie îmi place tare mult. E vorba de rutină și disciplină. Partea de rutină și partea de disciplină cumva stă la baza vieții tuturor, dacă pot să spun așa. Mulți dintre noi evităm de multe ori să avem o rutină sau să fim disciplinați, pentru că ni se pare că e ceva poate ușor demodat sau e ceva ce ne plictisește sau ne displace sau sensuri în această direcție. Dar dacă stăm să analizăm lucrurile ceva mai atent, o să vedem că rutina și disciplina ne pot chiar garanta de multe ori succesul în foarte multe activități. Sau, de ce nu, chiar în diferite domenii, pentru că rutina, disciplina stau la baza atât a relațiilor interpersonale, a relației cu noi înșine, a relațiilor de muncă, inclusiv de exemplu, pe partea financiară, e bine să fim disciplinați. Așa că astăzi o să vorbim despre trei elemente importante, și anume o să vorbim de rutină și de disciplină, așa cum am spus deja și în prezentarea evenimentului, dar vom vorbi și despre partea de motivație și o să vedeți că intenționat am lăsat-o la final și nu am menționat-o de la început, pentru că motivația e cumva singurul element care, să zicem că poate să lipsească sau nu este neapărat obligatoriu. Dar haideți să le luăm pe rând și să vedem prima dată ce e rutina. Și rutina are o definiție foarte simplă, cred că fiecare dintre noi poate să ne spună câteva cuvinte. E practic o serie de obiceiuri sau activități pe care le repetăm zilnic într-o ordine stabilită. Aceste activități pot fi legate de muncă, de sport, de învățare sau de îngrijirea de sine. De ce este important să avem o rutină? Dacă avem o rutină bine structurată, creează stabilitate și predictibilitate, ajutându-ne să fim mai eficienți și mai concentrați. Rutinele reduse la minimum de decizii, ne permit să economisim timp și energie. La ce se referă aici când spunem reduse la minim de decizii? Poate vi s-a întâmplat de multe ori să fiți atât de prinși de rutină încât să repetați ceva fără să vă dați seama. Sau dacă, uite, un exemplu care cu siguranță s-a întâmplat multora dintre voi, dacă mergeți în fiecare zi la muncă sau de luni până vineri. Și pur și simplu într-o zi în care fie sunteți liberi, fie e weekend și pur și simplu faceți traseu care e un traseu până la muncă, care e foarte asemănător cu zona în care vreți să ajungeți, s-ar putea să vă treziți în fața porții biroului sau fabricii sau unde lucrați, pentru că sunteți atât de obișnuiți să faceți asta, încât nu mai e nevoie să iei o decizie în sensul ăsta. Pur și simplu creierul nostru o face automat. Și asta e doar un exemplu, pentru că ele pot fi multe. Cum să construiești o rutină? Cel mai important să începi cu pași mici, adică fără presiune, și să adaugi treptat activități care contribuie la obiectivele tale. Important este să faci din rutină o parte integrantă a zilei tale, fără să o simți ca o obligație. Și cred că aici un exemplu destul de bun ar fi pentru persoanele care consumă, de exemplu, cafea. Da? E destul de ușor să-ți faci această rutină. De ce? Pentru că de cele mai multe ori o faci de plăcere. Și atunci, dacă tu vrei să-ți construiești o rutină, trebuie să te gândești foarte bine, în primul rând, ce vrei, da? Îți alegi un obiectiv, după care setezi pași mici cu care să ajungi pe acel obiectiv. Nu facem cu pași mari, nu facem cu presiune, pentru că mergem direct spre eșec
dacă forțăm limitele. Cum poți să-ți creezi o rutină? În primul rând, stabilește priorități pentru fiecare zi. Apoi, începe cu activități mici și ușor de realizat. Uite, un alt exemplu ar putea să fie o rutină de uleiuri esențiale. Dacă tot ne-am adunat astăzi aici într-un seminar în care vom vorbi și despre uleiuri esențiale, mai ales pentru începători, poate fi destul de greu la început să își stabilească o rutină sau poate părea solicitant. De fapt, nu e, dar important e să reușești să faci, să-ți setezi un obiectiv. Da? Vreau să-mi fac, uite, de exemplu, un ritual de dimineață și un ritual de seară. După care îmi stabilesc foarte clar ce fac dimineața, ce fac seara și încep cu activități mici. Da? Activități mici pot să însemne nu încep o rutină de 6 uleiuri dimineața și 7 seara, încep cu 1-2 dimineața și eventual 1-2 seara, până mă învăț, până mă obișnuiesc cu ele. Apoi, fii flexibil, dar consecvent. Uite, se poate întâmpla ca într-o zi, de exemplu, să fii plecat de acasă și să nu ai produsele la tine. Da? Nu e nicio tragedie dacă într-una dintre zile le iei mai târziu sau le iei mai devreme cu 2-3 ore. Sau, pur și simplu, într-o seară, ți se întâmplă să uiți. Nu e un capăt de lume, dar important e ca în următoarea zi să revii. Da? Deci nu e, dacă am uitat odată, las. Mai iau săptămâna viitoare sau cine știe dacă nu mai aduc aminte. Nu. Facem totuși un efort să ne amintim. Începe cu un plan săptămânal. Da? Dacă ți-e greu să vezi lucrurile pe termen lung, pe o lună, pe două, pe jumătate de an, exact cum am zis și la slide-ul anterior, începe cu pași mici. Da? Stabilește-ți rutina pe o săptămână. Un lucru pe care eu îl fac, apropo legat de uleiuri esențiale, mi-am cumpărat o cutiuță din aceea pentru capsule și pentru suplimente și știți că sunt acele capsule vegetale pe care noi le folosim în care să punem uleiuri esențiale. Eu mi le umplu pentru o săptămână. Știți că ele, dacă, de exemplu, folosim uleiuri fierbinți, se topesc. Dar am observat că dacă folosim uleiuri din acestea mai blânde, nu e nicio problemă și rezistă. 6-7 zile rezistă în acea capsulă. Și eu fac asta pentru o săptămână. Deci îmi pregătesc cutiuța, așa nu am nicio scuză să uit, nu am nicio scuză să nu le văd, nu am nicio scuză să ratez vreun ulei din ceea ce mi-am propus să am în rutină. Și un alt aspect foarte important, sau care poate să fie de ajutor pentru multe persoane, împărtășește-ți obiectivele cu cineva. Fie cu partenerul tău, fie cu o prietenă, fie cu cineva cunoscut, fie cu cineva care știi că îți poate atrage atenția atunci când, să zicem, ieși de pe șină, da? Te abați de pe calea ta. Aici o să vă dau chiar exemplul meu personal. Cei care mă urmăriți, probabil știți că eu luna trecută, adică în luna ianuarie și câteva zile din luna aceasta, am urmat acel plan de detox cu kitul Clean and Restore și odată cu acest plan de detox eu am decis să țin și un post vegan, să țin intermittent fasting și să fac mișcare în fiecare zi. Și recunosc că au fost zile în care mi-a fost ușor, dar au fost și zile în care mi-a fost extrem de greu, au fost și zile în care am zis că gata, renunț, fie ce-o fi, nu mă mai interesează, doar că încă de la început am făcut un lucru care nu mi-a permis să renunț. Și aici a fost faptul că postam zilnic rutina mea în online. Nu spun că trebuie să faceți asta. Dacă nu vă simțiți confortabil să mergeți să vă expuneți în fața mai multor oameni. Dar cu siguranță găsiți o persoană de încredere care să vă atragă atenția atunci, ei, ce faci? Vă tragi de mânecuță, azi nu ți-ai făcut treaba, nu te-ai ținut de rutină. Eu n-am avut cum să renunț, pentru că eu știam că vine ora 12 sau 1 sau ora la care eu postam și știam că oamenii așteaptă ca eu să postez. E adevărat, e poate
Ceva ce e o poveste poate pe care mi-am spus-o eu mie, dar în cazul meu a funcționat. Așa că vă recomand, e un truc foarte binevenit acesta de a împărtăși cu cineva obiectivele pe care le ai, cu condiția să se țină de tine. Apoi, legat de disciplină. Dacă am vorbit ce este rutina, hai să vedem și ce e disciplina, pentru că cele două merg mână în mână. Disciplina e capacitatea de a rămâne concentrat și de a respecta regulile. Chiar și atunci când motivația scade, deci aducem în discuție deja și motivația. Disciplina este despre controlul de sine și consistență. De ce e important să avem o disciplină? Aceasta e esențială pentru a face față tentațiilor și pentru a înfrunta momentele de slăbiciune. Da? În zilele sau în perioadele în care lucrurile merg de la sine, noi nu simțim acolo neapărat că facem un efort. Dar asta nu durează a la lung sau e pur și simplu în etape. Da? E cu urcușuri, cu coborâșuri și pentru perioadele cu coborâșuri e importantă disciplina. Abia acolo îți dai seama care e rolul ei cu adevărat. Fără disciplină, e ușor să renunți atunci când întâmpini dificultăți. Cum o dezvoltăm? Disciplina se construiește prin autocontrol și prin respectarea unui plan stabilit. Dacă nu aveți un plan, nu aveți cum să fiți disciplinați. E ca și când ați visa la steluțe, dar n-ați văzut niciodată steluțele. Cam așa e și cu disciplină. De asemenea, e important să ai răbdare cu tine însuți și să înveți din greșeli. Niciodată nu renunți la prima greșeală, nu renunți la a doua, nu renunți la a cincea atunci când ai un drum bine stabilit. Cum să devii mai disciplinat? Stabilește-ți obiective clare și realiste. Da? Dacă, de exemplu, ți-ai propus să faci mișcare zilnic sau ți-ai propus să faci mișcare de 5 ori pe săptămână, îți stabilești clar de la început. O să fie de 5 ori, o să fie de 6 ori, în ce zile, la ce oră, în ce parte a zilei, când ești dispus, când ți se potrivește. Da? Deci setezi toate lucrurile astea. Le pui pe foaie, le pui la notițe în telefon, dacă vrei le pui lipite pe frigider. Dacă ai o ținere de minte foarte bună, le ții minte, dar e important să-ți faci ordinea asta și să ai obiectivele clar trasate și realiste. Da? Deci nu începem, dacă noi n-am făcut mișcare niciodată, nu ne punem să facem mișcare dimineața la prânz și seara, pentru că până seara din prima zi o să renunțați. Împarte munca în sesiuni scurte. Așa cum am menționat și înainte, să facem pași mici, așa facem și cu partea de disciplină. Începem cu sesiuni scurte. Fie că ne stabilim să fim mai disciplinați la muncă, fie că ne stabilim să fim mai disciplinați acasă, poate în a face curățenie, în rutina de mâncare, în rutina de uleiuri esențiale. Da? Fiecare ce își alege. Apoi, începe cu lucrurile dificile. Ceea ce ți se pare ție cel mai greu din activitatea pe care o faci, e bine să începi cu acea parte. De ce? Hai să luăm exemplu dimineața când mergi la muncă. Da, cred că dimineața pentru mulți e momentul în care poate se simt cei mai motivați sau dacă nu se simt cei mai motivați, cu siguranță au cea mai mare energie din parcursul zilei. Pentru că după ora prânzului, după ce ai mâncat, după ce te-ai relaxat, ai ieșit din pauză și știi că mai ai 3 ore, clar nu o să-ți mai ardă să turezi motoarele la maxim. Și atunci, cel mai bine e să începi cu lucrul cel mai dificil și fiind cel mai dificil, odată ce l-ai terminat, îți va crește satisfacția că ai reușit și îți va fi mult mai ușor să faci părticelele mai mici sau mai ușor de rezolvat. Apoi, setează un orar fix pentru activități importante. Aici poate fi vorba din nou de orice fel de activitate, cum am zis, fie că e vorba de rutina de uleiuri, de programul de mese, de programul de pauză de la muncă, de programul de făcut sport, orarul de somn.
Da? E foarte bine să aveți setat orele, da? Degeaba îmi pun eu să fac ceva la ora 11 dacă știu că aproape în fiecare zi la ora 11 sunt prins într-o activitate în care n-am cum să fac altceva. Sau degeaba îmi setez eu să mă duc la culcare la ora 7 dacă eu știu că la ora 8 încă mai am tot felul de lucruri de făcut. Da? Dacă știu că înainte, de exemplu, mergeam la somn la ora 11, poate rezonabil ar fi să-mi setez să mă duc la culcare la ora 10 și îmi va fi mult mai ușor de îndeplinit. Apoi, fii consecvent. Nu e suficient să faci asta o dată, de 2 ori, trebuie făcut pe termen lung. Elimină tentațiile. Și aici cred că cel mai ușor îmi e să vă dau exemplu cu mâncarea. Da? Atunci când, de exemplu, încerci să mănânci mai sănătos, mai curat, nu o să ții în dulap tot felul de tentații cu farine, napolitane, biscuiți și așa mai departe. De ce? Pentru că doar acolo ți va sta gândul. În momentul în care nu le mai ai, nu are ce să te mai distragă. Da? Sau în cazul în care vrei să faci mișcare, te încalți, te îmbraci și te duci fie într-o încăpere în care să nu te deranjeze nimeni, fie te duci afară, pentru că altfel televizorul, canapeaua, telefonul vor fi niște tentații foarte mari pentru tine. Un alt aspect și destul de important este să te recompensezi. Și aici întotdeauna dă-ți recompense din, dacă pot să spun așa, din domeniul în care ți-ai ales să-ți creezi disciplina și rutina. Dacă, de exemplu, ți-ai făcut o rutină de mișcare și te-ai descurcat foarte bine, te poți recompensa, de exemplu, cu 5 minute în plus de pauză, da? Care îți va ajuta corpul să se relaxeze, dar în același timp nu te va scoate din ritmul în care ai intrat. Deci, în ideea asta să-ți oferi recompense. Mai departe, legat de motivație, și v-am și pus aici o imagine așa cu acest domn care aleargă după o undiță așa pe care scrie motivație. Și hai să vedem un pic ce e cu motivația, pentru că cred că e cuvântul pe care îl aud cel mai des atunci când îi spui unui om să-și stabilească o rutină, să-și stabilească o disciplină, să facă ceva în anumit domeniu și spune, dar nu am motivație, dar dacă eu aș fi așa motivată ca tine, ce bine aș putea muta și munții. Dar motivația este doar impulsul care ne determină să acționăm și să urmărim scopurile noastre. E, putem spune, energia interioară care ne face să ne dorim să obținem ceva. Motivația, pur și simplu, e cea care ne pune în mișcare. Da? Dar cumva ne pune în mișcare într-un mod plăcut, fără să ne simțim obligați. Și acum eu vă întreb, uite, o să vă dau iarăși un exemplu din viața de zi cu zi. Dacă, de exemplu, ai un job care poate nu neapărat îți place foarte tare, dar te duci acolo pentru că ai nevoie de bani, poate te înțelegi cu colegii sau e și o parte acolo care îți place, dar poate nu e neapărat jobul visului tău. Te duci la muncă motivat? Da, te duci la muncă motivat, dar totuși te duci. Deci se poate să faci o activitate, să ai o rutină și să fii disciplinat, chiar dacă nu ești motivat. E ușor? Nu, e mai greu, dar se poate, nu e imposibil. Și atunci, chiar și fără motivație, e dificil, dar nu imposibil, să începem orice activitate sau să continuăm atunci când apar obstacolele. Motivația e cea care ne ține în mișcare, chiar și atunci când lucrurile devin greu de suportat. Hai să numim motivația ca și când ar fi o gură de aer, însă să nu uităm că la bază motivația e o emoție. O emoție nu durează la nesfârșit. Da? De cele mai multe ori, emoția durează câteva secunde. Și atunci, dacă tu ai luat decizia în momentul în care ai fost sau ești motivat, asta e foarte bine. Dar poți să iei decizia și poți să începi să faci pași, chiar dacă nu ai motivația la cote maxime. Hai să
facem o comparație și să spunem că motivația e pur și simplu hibridul cu care a prins lumânarea. Hibridul ăla în câteva secunde se va stinge. Dar lumânarea, odată ce rămâne aprinsă, ea arde pentru cel puțin câteva ore și lumânarea aceea, la rândul ei, poți să o folosești ca să prinzi o altă lumânare și mai mare, și mai mare, și mai mare, care să te apropie de obiectivul pe care tu îl ai. Dar motivația e doar scânteia. Așa că nu așteptați scânteia, apucați-vă de treabă. Dar cu toate astea, cum putem să menținem motivația, dar nu să ne bazăm doar pe ea? Aceasta poate fi stimulată prin stabilirea unor obiective clare, vizualizarea succesului și menținerea unui mediu pozitiv. De asemenea, micile realizări pot să-ți aducă satisfacție și să te motiveze să continui. Uite, de exemplu, în rutina cu uleiuri esențiale, dacă tu ai început să le folosești pentru că vrei să rezolvi ceva anume sau vrei să echilibrezi ceva la sănătatea ta sau poate ai o provocare de sănătate. În momentul în care vezi o minimă de schimbare, că ceva merge spre bine, clar vei avea o dorință și mai mare să continui. Dar să nu uităm că există și situații când poate e nevoie, poate chiar săptămâni la rând, să te ții de acea rutină și totuși să nu ți se pară că vezi un rezultat, deși ele lucrează la nivel subtil și trece o zi, două, o săptămână, două, trei și dintr-o dată s-a întâmplat ceva și e mai bine. Da? Deci există două variante, cel puțin două variante mereu. Dar varianta ideală e ca rutina, disciplina și motivația totuși să meargă mână în mână. Motivația este fluctuantă, dar rutina și disciplina asigură că și în zilele în care motivația este scăzută, vei continua să lucrezi spre obiectivele tale. O rutină eficientă, susținută de disciplină, poate transforma acțiunile de zi cu zi într-un obiectiv, iar succesul devine rezultatul constant al muncii tale. De asemenea, te poți ajuta de diverse instrumente, inclusiv cele pe care natura ni le pune la dispoziție, cum sunt uleiurile esențiale. Da, uleiurile esențiale pot fi de ajutor, chiar un ajutor excelent pentru a sprijini rutina, disciplina și motivația. Deși nu pot înlocui complet alte strategii, cum ar fi stabilirea de obiective clare sau crearea unei rutine, adică nu o să facă uleiurile tot pentru noi, nu stăm și ne uităm la cer și la soare și așteptăm miracole, pentru că trebuie să facem și noi parte din munca noastră, ele totuși pot juca un rol semnificativ în îmbunătățirea stării tale mentale, în stimularea energiei și în crearea unui mediu favorabil concentrării și productivității. Cum acționează uleiurile esențiale și cred că cei care deja sunteți utilizatori, cu siguranță știți deja această schemă, această imagine. În primul rând, fiind vorba de uleiuri esențiale, vorbim de domeniul aromaterapiei, asta înseamnă că prima dată se folosesc sau cel mai cunoscut mod de utilizare a lor este cel aromatic sau cel inhalat. Fie că pur și simplu mirosim din sticluță, fie că folosim un difuzor. Ideea este că moleculele aromatice ajung să pătrundă prin orificiile nasului nostru și ajung mai departe la receptorii olfactivi, către bulbul olfactiv și iar de acolo merg către neocortex și sistemul limbic, unde știm că sunt stocate emoțiile și amintirile noastre, către talamus și apoi merge mai departe către hipotalamus, sistemul nervos, glanda pituitară, iar de acolo mai departe se duce către toate glandele din corp, cele suprarenale, tiroidă, glandele reproductive, hormonii digestivi, deci practic reușește să ajungă în fluxul sanguin. Când vorbim de utilizarea topică, adică aplicate pe piele, aceștia pur și simplu pătrund prin piele direct în fluxul sanguin, deci nu mai au atât de multe, un traseu atât de lung de făcut
Iar dacă vorbim de ingerat, da, de administrat intern, prin sistemul digestiv, la fel vor ajunge mai departe în fluxul sanguin și mai departe prin toate celelalte sisteme ale corpului, până când ajung să pătrundă fiecare celulă în parte a corpului. În seara asta noi am pregătit și un protocol pentru voi, mai ales pentru cei care poate n-ați mai testat uleiurile esențiale, să știți că aveți ocazia să solicitați și mostre din partea noastră. Eu v-am pus deja în chat formularul pe care îl puteți completa, iar cei care deja sunteți utilizatori de uleiuri esențiale, să știți că în continuare informațiile vă folosesc în cazul în care vreți să vă faceți o rutină și să vă disciplinați și să fiți mai motivați, ce și cum să folosiți. Protocolul propus de echipa Dăruim Renaștere e format din două uleiuri esențiale, practic un blend și un ulei single, și va fi compus așa. Dintr-un blend roll-on de 5 ml vor fi adăugate 5 picături din amestecul Motivate, și va fi completat cu ulei fracționat de cocos. Am și eu aici blendul deja gata diluat de la doTERRA. Cum îl veți folosi? Dimineața, și se poate folosi inclusiv și pe parcursul zilei, ori de câte ori vă doriți. Îl veți aplica aici, la încheietura mâinii, pe gât, după ureche, pe tâmple și în zona aceasta unde e maxilarul. Plus, puteți să aplicați și aici în palme. Pur și simplu frecați palmele și inhalați de câteva ori. Are un miros tare plăcut și imediat o să vă descriu și ce conține acest amestec. Iar pe lângă amestecul Motivate, și să nu uit, puteți să-l aplicați inclusiv pe piept. O să vă placă cu siguranță. Iar separat veți mai primi și o mostră cu 1 ml din uleiul lemon, adică 20 de picături aproximativ. Pe acesta îl veți folosi adăugat în paharul cu apă. Pur și simplu veți picura în fiecare zi 2, 3, 4 picături în paharul de apă dimineața și îl beți. Dacă nu vreți să-l adăugați în paharul de apă, puteți să îl puneți direct și sublingual. Are un gust foarte bun, el este extras din coaja de lămâie, deci cu siguranță o să vă placă gustul acestuia. Și de asemenea, și din sticluța de lemon se poate inhala, mai ales dimineața, o să vedeți că vă energizează și o să vă placă efectul pe care îl are. O să vreau să vorbim puțin despre fiecare ulei în parte. Pentru blendul sau pentru amestecul Motivate, ca și ingrediente, avem în primul rând menta și le-am pus în ordinea în care ele sunt în cantitatea cea mai mare în acest amestec. Avem menta, avem clementină, avem coriandru, busuioc, iuzu, roiniță, rozmarin și vanilie. Eu personal îl folosesc și ca parfum pentru că îmi place foarte mult. După cum îi spune și numele, are efecte benefice la nivel emoțional, crescând motivația și buna dispoziție. Aroma sa te ajută să te concentrezi mai bine în situațiile stresante. Apoi, aplicat pe încheieturi și în zona inimii, te ajută să dai frâu liber creativității prin creșterea încrederii în sine. Susține sistemul urinar atunci când este masat în zona abdomenului. Folosit înainte de competiții, interviuri importante, întreceri sportive, deoarece crește încrederea în forțele proprii, susține sănătatea sinusurilor și promovează o respirație ușoară, ajutând inclusiv la calmarea tusei, da, pentru că avem menta acolo. Apoi, ameliorează senzația de frică și întristare, oferind o senzație de claritate mentală, optimism și determinare. Exact ce avem nevoie, nu degeaba se numește Motivate. Rol benefic atunci când este folosit dimineața, în cazul persoanelor care se confruntă cu stări de somnolență, oferind o senzație de energie. Și împreună cu lemon, o să vedeți că face o echipă foarte bună.
și de asemenea susține sistemul limfatic și masat în zona coapselor ajută la ameliorarea celulitei. Asta și datorită clementinei și rozmarinului pe care îl are în compoziție. Cât despre lemon, aici v-am pus doar câteva rânduri, pentru că el face mult mai multe decât am reușit eu să scriu aici pe slide și cred că cine l-a încercat știe la ce mă refer. Dar, ca și bază, lemon este uleiul concentrării, așa că nu întâmplător l-am ales în acest protocol. Susține claritatea mentală și restabilește energia, eliberează de sentimentele de tristețe și ajută la restabilirea sentimentelor de bucurie și fericire, bine dispune, susține emoțional la creșterea nivelului de încredere în sine și a stimei de sine, da? Deci v-am spus că face așa o echipă foarte bună cu Motivate, ajută în cazul disconfortului respirator sezonier, creează un mediu alcalin în corp. Aici o să vreau să vă spun câteva cuvinte de ce e important să folosești lemon dimineața. Noi pe timpul nopții, teoretic cel puțin, dormim pe parcursul întregii nopți. Asta înseamnă că nu bem apă dimineața când ne trezim, să știți că cu toții suntem deshidratați și pe timpul nopții corpul se reface, mai ales pe parte de sistem digestiv și sistem limfatic. Asta ce înseamnă? Că va elimina foarte multe reziduri din corp. Și asta se poate face prin toate orificiile pe care noi le avem în corp. De asta dimineața e important, sau cel puțin avem acea senzație că trebuie să mergem la toaletă, da? Să eliberăm tot ce e de eliberat, plus tot felul de depuneri pe limbă, de exemplu. Da, astea trebuie curățate. Deci dimineața, rutina de spălat pe dinți, curățat limba și foarte important, câteva picături de lemon cu un pahar generos de apă. Asta ce înseamnă? De la apă ne hidratăm, de la uleiul de lemon reducem acidoza care s-a format în corp pe timpul nopții, creând un mediu alcalin. Împreună cu saliva noastră și cu uleiul esențial de lemon, o să vedeți că dacă vă faceți o rutină pe termen lung, veți avea foarte multe beneficii. De asemenea, aduce beneficii de curățare a organismului și face, bineînțeles, și un detox blând. Susține calmarea stomacului, echilibrarea sucurilor gastrice și reduce disconfortul în cazul arsurilor stomacale. Susține curățarea constantă a colonului, asigură o digestie echilibrată. Susține sănătatea inimii, inclusiv toleranța la glucoză, sensibilitatea la insulină și metabolismul grăsimilor. Nu întâmplător, lemon este și parte din amestecul MetaPower, special gândit pentru metabolism. Sprijină funcționarea optimă a ficatului și a sistemului limfatic și este benefic pentru întregul sistem endocrin. Benefic împotriva durerilor de gât. Aici, dacă îl combinați cu câteva picături de mentă, busuioc sau chiar amestecul onguard, ați rezolvat problema. De asemenea, susține sistemul imunitar și susține buna funcționare a creierului. Astea sunt doar câteva din lucrurile sau din proprietățile pe care lemon le are, dar v-am zis, ele sunt mult mai multe, nu reușesc eu să le încadrez pe toate în slide-uri, de forța pe care o are acest ulei esențial. V-am mai pus aici și alte uleiuri care vă pot susține în acest proces, dar care nu fac parte din protocolul pe care noi îl oferim. Dar dacă voi deja sunteți utilizatori de uleiuri esențiale, în cazul ăsta puteți să le includeți în rutina voastră. Și avem așa, pentru îmbunătățirea concentrării și a motivației, avem rozmarinul, care este cunoscut pentru capacitatea sa de a stimula creierul, îmbunătățind concentrarea și claritatea mentală. Poate ajuta la creșterea nivelului de energie și la menținerea motivației. Alături de mentă, nu întâmplător, ambele sunt în amestecul Motivate. Menta ajută la combaterea oboselii și poate îmbunătăți concentrarea, fiind excelent pentru a rămâne alert și motivat pe parcursul zilei.
Cimbru este un alt ulei care ajută foarte mult pe partea de concentrare, cunoscut pentru efectul său energizant. Cimbru poate ajuta la stimularea clarității mentale și poate sprijini perseverența atunci când întâmpini dificultăți. Un alt aspect foarte important e reducerea stresului și îmbunătățirea stării de spirit. Dacă tu te simți bine, ai o stare de bine, clar ți-e mult mai ușor să faci poate și lucrurile care îți plac mai puțin. Așa că e bine să țineți cont și de partea asta. Unul dintre uleiurile care merge foarte bine pe zona aceasta e lavanda, care e extrem de eficientă pentru relaxare și reducerea stresului, care poate bloca motivația, pe de o parte, pentru că sunt unele persoane cărora le dă atât de multă relaxare și atât de mult cald, încât îi trimite la culcare. Deci dacă plănuiți să vă faceți o rutină în care aveți nevoie de energie, poate că nu lavanda e cea mai bună alegere, poate ar fi bine să mergeți pe o altă floare. Folosită în timpul unei pauze sau chiar seara, poate ajuta la calmarea anxietății și la crearea unui mediu propice pentru odihnă și refacere. Dar în același timp, să știți că lavanda se poate folosi și atunci când poate ai nevoie să ții un discurs, pentru că e uleiul comunicării, da? Și cumva dezleagă limba și lasă cuvintele să iasă. Apoi avem trandafirul, care este adesea asociat cu îmbunătățirea stării de spirit și poate ajuta la combaterea sentimentelor de depresie și oboseală emoțională. O stare mentală echilibrată este crucială pentru menținerea unei rutine disciplinate. Apoi avem un alt ulei care miroase divin și care, apropo, luna aceasta îl găsiți cu o reducere. Acesta e vorba de ylang ylang, e un ulei esențial care ajută la reducerea stresului și promovarea unei stări de liniște, ceea ce poate contribui la menținerea unei atitudini pozitive față de sarcinile zilnice. Urmează apoi uleiuri pentru crearea unui mediu propice pentru productivitate și disciplină și aici vorbim de toată categoria de citrice, pentru că nu doar lemon energizează, ci toate citricele în general. Și aici vorbim de portocală, de grapefruit, de mandarină, de clementină și așa mai departe, bergamotă. Aceste uleiuri sunt excelente pentru crearea unei atmosfere energizante și pline de vitalitate. Ele pot contribui la creșterea productivității, deoarece au un efect revigorant asupra corpului și al minții. Un alt ulei, regele uleiurilor, și aici vorbim de tămâie, este un ulei esențial calmant care poate ajuta la crearea unui mediu de concentrare. E foarte util, mai ales în momentele când ai nevoie să te concentrezi pentru perioade lungi de timp, asigurându-te că rămâi disciplinat. Eucaliptul e un alt ulei care din nou ajută pe partea de productivitate, pentru că stimulează respirația și energia, contribuind la o mai bună concentrare. Este ideal pentru a fi folosit în mediul de lucru, mai ales când vrei să te simți revigorat și să te concentrezi pe sarcinile tale. Sprijin pentru începerea unei noi rutine și crearea unui obicei, și aici prima pe listă o avem tot un citric, avem bergamota, care este cunoscută pentru efectul său de îmbunătățire a dispoziției și de reducere a anxietății, făcând-o utilă atunci când încerci să te disciplinezi și să urmezi o rutină zilnică. Poate crea o atmosferă plăcută și pozitivă, care te ajută să te simți mai motivat să-ți începi ziua. În special pentru persoanele care tind să vadă, partea goală a paharului, bergamota funcționează foarte bine. Mai avem apoi patchouli, care la fel creează o stare de calm și îmbunătățește concentrarea, astfel încât poți să-ți creezi noi obiceiuri sănătoase și să rămâi disciplinat. Și o altă rutină, e vorba de rutina de somn. Și pentru rutina de somn sau pentru îmbunătățirea calității somnului avem din nou lavanda, care e excelentă pentru îmbunătățirea somnului, pentru un somn odihnitor, pentru a-ți menține energia și motivația pe parcursul zilei, dar aici e de testat. Pentru fiecare persoană în parte
efectul pe care lavanda îl are. Și un alt ulei care vă ajută din nou seara și pentru rutina de somn, e vorba de mușețel. Este cunoscut pentru proprietățile sale calmante, care te pot ajuta să te relaxezi înainte de culcare și să ai un somn mai profund. Un somn bun este esențial pentru a-ți menține disciplina și motivația pe termen lung. Și legat de somn, aici vreau să vă mai dau un exemplu care eu cred că o să fie relevant pentru multe persoane, mai ales pentru mămici sau pentru părinți. Gândiți-vă cum e la copii cu rutina de somn. Și de ce e importantă rutina? Pentru că, așa cum am zis și la început, rutina nu e ceva demodat și rutina se implementează încă din cele mai fragede vârste. Și cred că mămicile aici o să poată să-mi confirme ce se întâmplă atunci când modifici copilului, de exemplu, rutina de somn. Sau se întâmplă ceva și pur și simplu într-o zi nu reușești să te mai ții de rutina lui de somn. Cam cât aveți de suferit după, până reușiți să-l culcați sau să-l adormiți. Asta ca să vă faceți o idee, în viața noastră noi avem nevoie de rutine. Încă de mici copii, dar și mai apoi în viața de adult. Deci nu e ceva ce e în trend, nu e ceva ce e la modă, ci pur și simplu e un aspect la care ar trebui să ne gândim foarte serios și să-l includem în viața noastră de zi cu zi, ca să ne asigure succesul pe cât mai multe planuri. Asta împreună cu disciplina, bineînțeles. Cam asta e ceea ce am vrut eu să vă spun și v-am mai lăsat aici ceva, așa, o frază sau un îndemn care mie îmi place foarte mult. L-am găsit și eu la rândul meu și am zis că trebuie să mi-l pun așa undeva scris mare. Motivația te pune în mișcare, rutina te ține pe drum, iar disciplina te duce la destinație. Da? Deci, trio perfect. Vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine și azi. Eu o să închid acum prezentarea.